niciodată cineva nu s-a fi amintit de Pădureț în zona asta, așa cum a fost în toate ziarele engleze menționate. O jurnalistă americană spunea, el era extrem de entuziasmată de mărgelele de pe zborul părdelor dumneavoastră și vrea cu orice preț să le studieze, adică pe ea, orice casă echipa noastră era tot timpul înconjurată de oameni care strigau la fel ca ei. A fost un succes extraordinar, adică niște oameni simpli, poate mulți și analfabeti la vremea nu se ținea tot de școală obligatorie și probabil că mulți nici măcar nu învățați să le susțească. Cu toate astea, ei erau formidabili. Ce moștenim noi? Deci este un amestec indubitabil. De asta pleacă de la Esa, Echilinal era zeului Marte al războiului și unde se păstrau instrumentele de război și erau patricii ei, se numeau Colisalis, călușari, deci prin rotație, să ajunge la ideea de călușari. Fără îndoială că strămoșii noștri getodaciși și aveau rolul lor și a deduce de acolo. Portul popular. Eu vreau să vă spun că toate satele din care au plecat niște echipe de dansatori au câștigat premii oriunde. Pur și simplu, erau uimiți de câteva lucruri. Frumusețea portului, dincolo, de această joicie, această formidabilă energie a oamenilor. Există o fotografie pe care am într-o carte a lui Ghinoiu, în care ei sunt deja sprijiniți în vânt. Mai departe, asta e istorie, că la retragerea oreleană de 1974, romanii au plecat din Călătură de Cudași cu tot. Și că aici a fost teritoriul gol și vezi, Doamne, l-au ocupat alții. Este stupid. Nu este adevărat. Dumneavoastră, noi toți cei care suntem aici, suntem încă de atunci. Dacă ar fi fost părăsirea teritoriului dacic, dumneavoastră n-ar mai exista. Știu că la Paris s-au făcut furori oamenii noștri, daci sălbatici numeau ea, pentru jocul ăla teribil pe care l-au avut și l-au. Deci sunt câteva elemente care spun că noi păstrăm o tradiție și a strămoșilor noștri, că fără îndoială avem și elemente de împrumut. Eu nu sunt împotriva ideii de împrumut, pentru că numai așa pot să păstrez o civilizație la toate nivelurile. Nici vorbă că am avea ceva de comentat contrariu atâtor alte lucruri pe care le luăm din alte lumi, dar și alte lumi iau evident de la noi acele lucruri care le plac. Uite, dacă ne-am gândit numai la faptul că actualul rege al Angliei vine într-un sat ardelean, dar din România, și spune suficient de ce omul ăla vine bani, nu numai că vine, dar își revendică mândria de a spune că are o constituție genetică de pe locurile respective. Asta mi se pare un lucru formidabil. Deci, cu alte cuvinte, noi suntem aici moștenitori ai unor tradiții excepțional de frumoase. Îi felicit pe colegii noștri că au avut această idee să acelor preoți ai templului lui Marte. Era un număr impar, 9, 11 sau 13. Aveau un vătaf care se cheamă și la noi vate, nu? Vătaful de la noi. Aveau niște ritualuri ale vindecării și sunt medic și neurolog și psihiatru și știu foarte bine că o parte din bolile care se vindecau și țineau mai mult de funcționalitate, dar uneori chiar și realitate. Deci atingerea aia era o energie. Știu că dumneavoastră înainte de posturi respectați niște ritualuri care vă dădeau alte... Și un jurământ, da, care vă dădeau o cu totul altă energie. Deci iată câte lucruri le moștenim de la străbunii noștri și de datoria noastră să le perpetuăm. Dacă citiți și a scris Harry Browner de modul în care s-au confruntat față de ai noștri, uite, un singur element mi s-a părut extraordinar. Trecând pe la Paris, l-a vizitat pe Brâncuș. Brâncuș l-a făcut mămăligă de la să mănânce și când au plecat am să plâng. Deci, avem în noi suficient de mult de dar lumii, așa după cum suntem dispuși să și primim din partea lumii. Vă felicit pe toți pentru tot ceea ce faceți și vă doresc mult, mult succes și sănătate tuturor, mai ales celor care s-au gândit să organizeze aceste lucruri, pentru că fără aceste inițiative, evident că noi n-am fi aici și nu s-ar putea păstra. Mulțumesc!